lepădând de ceea ce cunoasă Maică Parascheva, au știut să se lepe din cât de mică copilă. Având dragoste pentru Hristos, dar și pentru aproapele care o înconjura, a știut să-și dăruiască atât averea pe care a avut-o, cât și inima și sufletul să-L deschidă, să-L dea lui Dumnezeu. Să ne felicit cu această sărbătoare de suflet, Sfântă Parascheva, să ne dea tuturor această sănătate duhească și sufletească, care avem nevoie toți, să ne călăuzească pașii, să ne lumineze viața în tot ceea ce facem noi, să ne lumineze calea. Astăzi ne dorim să trăim frumos, dar nu este cazul și nu este momentul să stăm să așteptăm, că nu vine nimic să ne facă acest lucru. Atunci vom reuși când vom fi uniți. Și vă mulțumesc că sunteți astăzi aici. Vă mulțumesc și dumneavoastră, preacelice părinte, să vă dea Domnul multă sănătate și bucurii în mijlocul credincioșilor, pentru toată iubirea care le-o dăruiți pe parcursul acestor ani și încercați această punte de legătură, biserica, să o întrețineți. Vă mulțumesc dumneavoastră, mulțumesc tuturor celor care contribuie la întreținerea acestui lăcaș sfânt. Să vă dea Dumnezeu sănătate dumneavoastră, familiilor, tuturor celor care sunt plecați peste hotare, eu sunt sigură că sunt și ei, cu gândul la casă, cu gândul la casa părintească, cu gândul la copii, cu gândul la părinți. Dumnezeu să ne ajute în tot ce ne propunem, pentru că ne propunem să dezvoltăm această localitate. Să fiți alături de administrația publică locală din municipiul Strășeni. Mă bucur că ați reușit să ajungeți cei care ați făcut drumul mare și să vă convingeți de responsabilitatea acestei administrații. Sunt mândră de tot ceea ce se realizează. Mă bucur pentru fiecare eleu adus în localitate. Mă bucur pentru că este această echipă și mă bucur că sunt oamenii dragi în preajmă. Vă salut și vreau să vă prezint oaspeții care au făcut un drum mare, dar au considerat că este important să fie astăzi, în această zi de sărbătoare, să fie alături de noi. Doamna Tatiana Badan este președintele Congresului Autorităților Locale din Republica Moldova, este doamna primar Mariana Cîșu, dacă vă amintiți, acordul de colaborare a fost semnat în anul 2011 și datorită căreia copiii noștri se odihnesc în fiecare an pe litoralul Mării Negre. Este domnul primar, domnul Baciu, Slănic Moldova, recent am semnat acordul de colaborare, dar deja o parte din vineri au încercat și au reușit să ajungă la Slănic Moldova, acolo unde, împreună cu tinerii din alte țări, să mai împartă și să preia din acele bune practici. Salut aici delegația din Sebeș, delegația
Primăria Sebeș și delegația din Sibiu, care este împreună cu domnul Petru Făgăraș, datorită căruia am semnat acordul de colaborare municipiul Sebeș. Urmează vreo petrecere în familie? Vin nepoți, copii? Azi e hramul cășii noastre. Și asta e petrecerea noastră. De azi de-am aici. Dar nepoți câți aveți? Trei nepoți și două nepoțele. Să vă fie sănătoși. Nunta am făcut-o, noi am data de 4 august am făcut nunta noastră. Da. Dar cum e să vă simțiți astăzi că sunteți mire și mireasă, aveți pangrește asta, cum e? V-ați amintit un pic tinereț așa? Ne amintim, știți, avem emoții. Aurel și Zoia Severin. Municipiului Strășeni, dragă soră, dacă putem spune așa, încă din anul 2011 poposim pe aceste meleaguri binecuvântate de Dumnezeu, dar mai frumoase ca astăzi, zilele municipiului Strășeni nu au fost parcă niciodată. Soarele strălucește, ne încălzește nu doar trupul, ci mai ales inima, sufletul, când am văzut minunații ambasadori ai municipiului Strășeni, copiii minunați pe care îi aveți, care purtau pe cap coronițele în culorile tricolorului românesc, roșu, galben și albastru. Felicitări, dragi ambasadori ai municipiului Strășeni! Felicitări, dragi reprezentanți ai Consiliului Local Strășeni, funcționari publici, gospodari, dar tuturor locuitorilor, pentru că știți să faceți zilele minunate, știți să scoateți la lumină ce are mai de valoare această localitate de temelie al Republicii Moldova. Anul atestării, anul în care înființați imnul, drapelul, pentru a învăța pe copii cine sunt, de unde vin, dar mai ales încotros ne îndreptăm, încotros se îndreaptă. Felicitări! Aceasta înseamnă educație, aceasta înseamnă cultură, aceasta înseamnă să pui în valoare tradiție, istorie, dar și construirea viitorului. Și noi, locuitorii Comunei Cumpăna, alături de celelalte 2863 de comune ale României, unite în Asociația Comunelor din România, salută încă o dată locuitorii orașului, municipiului Strășeni, dar toți moldovenii, frați ai noștri. Astăzi suntem cu toții români, gândim, simțim românește și venim de acolo, de acasă, prin a vă spune
ați făcut casa frumoasă, ați împodobit-o. Spunea domnul deputat, este singurul oraș unde crește stejarul falnic care apără sălciile mlădioase. Proiecte de investiții, proiecte pe care să le realizați spre binele locuitorilor. Atât de frumoase să fie. Și am să rog aici, atât, să spun că în acest bocal este o lumânare. Lumânare care să ardă cu flacăra vie și să ghideze drumul în viață a tuturor celor care lucrează în administrație publică locală, dar acelora care lucrează cu oameni pentru oameni. Aceasta face doamna primar Valentina Casian. Dragă soră, nu uita, florile acestea albe, crizanteme, așa cum stă bine, în plină toamnă, ele reprezintă simbolul prieteniei, ale respectului. Succesul este atunci când ne dă mâna cel de la munte, cel de la mare, cel de la șes și spunem doar atât. Pentru municipiul Strășeni, pentru strășeneni, pentru Republica Moldova, pentru România, rugăm azi pe Sfânta Cuvioasa Parascheva să ne apere, să ne ocrotească și să ne țină veșnic cu spiritul de gospodari, de devotament, de credință, dar de sacrificiu pentru binele locuitorilor noștri. Vă mulțumim! Succes în continuare în tot ceea ce faceți! Și nu uitați, dragi strășeneni, această doamnă duce mai departe, peste hotare, numele municipiului Strășeni al Republicii Moldova. La Strasburg, la Bruxelles, este prezentă și spune pentru aderarea Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Așa să ne aștept bunul Dumnezeu! Să aveți în preajmă oamenii dragi sufletului. Să aveți tot sprijinul și respectul din partea comunității. La mulți ani, la mulți ani vă dorește comunitatea Strășeni. Bucurați-vă de viață, să nu pierdeți bucuria vieții. E cramul acestui oraș. Că mai greșim, e omenesc. Mă uit înapoi și doar zâmbesc. Îmi place viața, cu voi în ea. Hai să trăim, să florim și să iubim. Îmi place viața și nu e loc în ea. De supărări, de frustrări și de trădări. Unde sunt luțele? Sus! Ha! Ha! Aplaudați-vă orașul vostru! Deja același pat. Ole! Tu nici n-ai observat de fapt ce s-a întâmplat. Te-a trezit ce-a plecat. N-ai observat ce-a păcat. Numai inima mea de-abia mai răsufla. S-a oprit subit. Invit aici funcționarii primăriei municipiului Strășeni, consilierii municipali, reprezentanții, delegațiile. Dragi strășeneni, spunea cineva că este mândru că este multă lume alături la activitățile lor. Dar eu sunt de 1000 de ori mai mândră, pentru că dumneavoastră nu sunteți aici aduși cu autocarile, pentru că dumneavoastră nu sunteți aici, pentru că sunteți dependenți de funcție, dependenți față de cineva, dar sunteți aici pentru că este o zi specială. Astăzi municipiul Strășeni
sărbătorește cea de-a 473 aniversare de la prima sa atestare documentară. Astăzi a avut loc un eveniment special, inaugurarea simbolicii municipiului Strășeni. Este stema, drapelul și imnul municipiului Strășeni. Se cunoașteți! Pentru că această localitate nu a mai avut până acum o stemă. Dar începând cu anul 2017, deja am obținut statut de municipiu și o să vedeți pe stemă acea coroană cu 5 turnuri care ne reprezintă ca municipiu. O să vedeți pe stemă acel străjer care ne reprezintă pe un fondal roșu și acei doi stejari, pentru că peste 40% din suprafața localității este acoperită cu păduri. Doamnelor și domnilor, spuneam de fiecare dată că acel primar care zice că a realizat ceva singur în localitatea acela nu este primar. Tot ceea ce am reușit pe parcursul acestor ani se datorează dumneavoastră, se datorează acestei echipe, se datorează acestor localități cu care suntem împrățiți. Pentru că este o sursă de inspirație de fiecare dată, din Sebeș, din Constanța, de la Slănic, Moldova, de peste tot, aduceam câte ceva și implementam în municipiul Strășeni. Pentru că acolo copiii noștri își petrec vacanța pe litoralul Mării Negre. Pentru că acolo copiii noștri își petrec vacanța de vară la Sebeș. Pentru că acolo tinerii noștri au posibilitatea să se implice în proiecte europene la Slănic, Moldova. Eu vă mulțumesc din suflet pentru tot sprijinul care îl acordați copiilor și tinerilor din municipiul Strășeni. Rog să aplaudați acești primari care ne susțin și datorită dumnealor suntem implicați și suntem cunoscuți în întreaga lume. Asta a fost pentru că nu realizăm doar proiecte de infrastructură, dar am pus accentul și pe cultură, am pus accentul și pe promovarea imaginii acestei localități. O localitate de culoare sură mi-am dorit peste ani să devină o localitate cu care să ne putem mândri, să fim cunoscuți peste tot, să fim auziți peste tot, să fim o autoritate deschisă pentru dumneavoastră, dragi strășănini. Eu vă mulțumesc din suflet pentru că ați fost alături de noi în realizarea tuturor proiectelor și vă doresc cu prilejul acestei frumoase sărbători, Ziua Municipiului Strășeni și Hramul Bisericii Sfânta Cuvioasă Parascheva, multă sănătate, să aveți pace în familie și în inimile dumneavoastră, armonie sufletească și să ne ajute Dumnezeu tuturor la fapte bune, să vedeți că deviza orașului este cu forțe unice, să ne unim împreună în a face lucruri frumoase, surori și frați de pe ambele maluri ale Prutului, cetățenii municipiului Strășeni. Eu nu întreb de ce culoare politică sunteți, pentru că partidul nostru se numește Partidul Municipiului Strășeni, Partidul Strășenienilor. Și cum? O să doresc multă sănătate și să transmiteți aceste urări și celor care sunt plecați peste cotare. Eu sunt sigură că ei sunt cu gândul astăzi la casa părintească, la părinți, la copii. Ei sunt cu gândul la localitatea lor de Baștină. La mulți ani, dragi strășeneni, la mulți ani municipiului Strășeni, la cea de-a 473-a aniversare. Să ne trăiți la mulți ani!